Ce fac băieții ăștia aici? Bun, ăștia fac bine ce fac și eu. Wrestling? Wrestling și Andy Orton și Andy Undertaker. Undertaker, Andy Orton. Au fost odată ca niciodată. Respopitul de CNU și piele zi săgeată. Aveau 6 trancane la curea în jurul Și o curții. căpiță de mare în fundul curții. Duceau o viață plină de riscuri. Stăteau cu chirie într-o casă de discuri. Aveau la vânzare ca să facă bani o grămadă de prieteni și o grămadă de dușmani. Atunci banii vorbeau, acum se bâlbâie. Înțelegi și de-aia zic ni se cam mângâie. Când ne vezi îmbrăcați în Gucci sau fere, să știi că suntem în turneu cu caprele. Facem mix trafic cu carne vie de stricate, nu ne oprește nici OPC. O, de ce? Hârtiile au atâta importanță, atunci le dau clasă, le dai și chitanță. Aha, am ținut pe porno pentru bombe sexy. Ce fâsie ca Pepsi, Când le aruncă nemții, resete și aplauze. Oare din ce cauze? o fi de la gong. Dar poate o fi de la... Porn. Ah. De 3 ori să-ți cadă capul. Să creadă că ești nebun. Nimeni n-a scăpat vreodată cu viață. Nadin, umorul meu negru e al oral. Bong show criminal. Ce s-a întâmplat, Cabral? Care bral? Ca Stal și Bral. Băi, Stan și Bran. Stan și Bran. Și stau și beau cu mâinile pe gin și gan. Și stric și trag. Trebuie să fii un pic cu bac și bac. Muzică, rap ca snap. Lopătarul de aur. Ai cap de taur. Vulgari înjurătoți cu talent puțin. Al doilea obraz mondial încă-i prea fin. Și dacă pui în text și cuvinte frumoase, ce te neci așa atunci când cânti are oase? Remarcă-te cu gura bun. Obicei azi, ca fetele din colț ce vând obrigei calzi. Din spatele ceu din față muzeu, iau un stupeu. Dansez de ceneu? Nu, așa e mersul meu. Am două femei, Euro 3, prima e brunetă. Stă picior peste picior și când merge pe bicicletă. A doua prestează felație ca la Dex. Și că nu face muie, are deviație de sex. Situație complexă, mă cuprinde frica. Pau, pau, m-a speriat gagica. Vreau să o prind, că a sunat la ușă și-a fugit.